Ce? Da? Vorbește mami cu ea. Ce? Hai, vorbește cu ea. Ai dormit astăzi? Ai dormit? Hai, vorbește cu ea. Ai mâncat? Ce-ai făcut? Ai fost la școală? Oh. Ți-a spălat mami biberoanele? Sau le-ai spălat tu, iubita mea? Hai, vorbește cu ea, mami. Ce? Ce-ai făcut astăzi? Ce-ai făcut? Ia zi, Bobo, ce-ai făcut azi, iubita mea? Bubu, ce-ai făcut azi, iubita mea? Bubu, ce-ai făcut azi? Ce-ai făcut azi? Ce-ai făcut? Ai băut lapte? Ai băut lapte? Bubu. Ce iubita mea? Ce iubita mea? O filmezi. Bubu. Bubu. Bubu, ia uite-te la mine. Uite. Las că e ea singură. Bubu. Bubu bau. Gata, iubita mea, nu mai povestești? Bubu, nu mai povestește fata? Ai Norocel. Ai măricel. Norocel. Ia zi tu, iubirea mea. Ce ne mai povestești? Ți-a plăcut la munte? Ți-a plăcut? Ți-a plăcut? Cu cine ai fost tu? Cu cine ai fost? Iubita. Iubita. Bau. Țuțurica. Stai așa concentrată pe aparat. Ce ți-a cumpărat mami și cu tati? Ce ți-a cumpărat? Am auzit că ai un șifonier plin de haine, nu? Nu? Nu. Gata. Bubule. Bubule. Hai. Tum. Bau, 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 bau.